Seara. În seara aceasta vreau să discutăm ceva interesant sau foarte interesant. Cum ar fi despre erupțiile cutanate sau coșuri la băieți și fete? Sunt anumite persoane, când ajung la pubertate, mamă, mi-a ieșit un coș pe frunte. Oh, sau de cum, știi, parcă a căzut luna de pe pământ, direct pe pământ, știi? Fetele ce să facă? Ori îl stoarce și îi spune mama, nu îl stoarce că-i furuncul, știi? Sau doi, începe ceva și mai interesant. Să dau repede cu fard. Și începe. Mamă, și aici să dau, că să las tu. Stai să mă uit în oglindă. Bă, să bag, nu să... Știi? Și începe, fata. Bine, am văzut și băieți care și-au dat cu fard ca să ascundă nasul cârlig. Sau lung, sau mai știu eu ce. Așa că se poate. Se poate orice. Știi? Și începe. Bine. După care iese în stradă, după 2-3 zile, face căpățână, cade, piu, îi dă un bobârnac sau cade singur. Dar ce se întâmplă când începe? Mamă. Și am acea rochie frumoasă și sunt fată sau băiat. Am acei pectorali. Știi? Ca de băiat. Așa. Și începe o chestie interesantă. Am acea rochie. O bluziță în V. Și aici am o erupție de nu se mai poate, frate, mai ceva ca și când e un câine care se scarpină, știi? Când are pulci pe el. Nu face așa ca să-i extinde, știi? Sau un băiat, să nu se vadă prin decolteu, prin mai iuț sau mai știu eu ce. Dar, să trecem mai departe. La alții, nu apare pe frunte, apare pe decolteu sau pe pectoral. Alții, mamă, ce a ieșit, mă? Nu mai e aici, nu mai ai putut să ieși. Chiar în cot, știi, treci de cot, nu mai ieși sus pe umăr sau pe picior. Bun. Dacă nu ajungi și spune, bă, naibii, mă, nu mai pe fața stângă sau dreaptă, n-a ieșit. Înțelegi? Adică, na. Și stai, parcă zici că stai cu, pe urzici. Știi, când dai de urzică la țară, când te duci, opa, am dat la țară de urzică, mamă, ce mă bășică, și sau bășici. Și tu ai pe o fesă. Știi? Aici e partea cea mai interesantă, pe fesă stângă, sau pe buca stângă, sau pe buca dreaptă. Bine, la fete mai poate să fie mult, dracu, tocmai aici pe sân. Sânul stâng sau drept? Știi? Dar ce faci când apare pe zona intimă? Mult, dracu, a ieșit aici pe testicule? La băiat? Sau chiar pe cap? Sau la fată, direct la pasărică. Și toată lumea te ia pe stradă. Mamă, ce bine e la tine, la pubertate. Că nu ți apare niciun coș pe față, frate. Dar niciunul, niciunul. Absolut niciunul. La gândul.
ce bine ești, adică la ceva de gen. E pe dracu, că o am pe fesa stângă sau dreaptă, parcă zici că stau, parcă m-am bătut cineva cu urzici, știi? Da, am vezici. Sau ceva de genul, la băiat, numai aici n-ai ieșit, coș nenorocit. Ai ieșit pe umăr, ai ieșit pe colo, pe dincolo, pe dincolo, pe colo, pe colo. Numai pe testicol sau pe cap n-ai ieșit. Sau la fată, pe păsări. Și începe și faza cealaltă, când băieții sau fetele încep, nu ies. Nu ies în stradă, pur și simplu mi-a ieșit aici, în frunte. Nu ies, mă, nu ies. O fac de râs. Știi? Dar de unde? Că tu stai pe vezici, pe fesa stângă sau pe dreaptă, mai ceva ca un pat cu apă, știi? Râstul râzi, dar nu e, e mai mult de plâns. Ce fericită ești tu sau așa, că nu ți apare absolut nimic pe față, știi? Și că încolo ți apare între caci, că ești băiat sau fată. Nașpa, nu? Chiar nasol.